Bowen, nu cred că poți să încadrezi la șut pe poartă totuși. Joacă bine pe partea stângă. E vorba de aripa stângă, Alex Gârbiță. Alex Gârbiță, șut, gol! Dacă am văzut eu bine, Alex Gârbiță, da, este cel care deschide scorul. În minutul 9 al partidei, Alex Gârbiță. Cu noroc am venit mingea Gârbiță. Tatonat acolo, o ce gol, o ce gol, o ce gol! Minutul 58, Alex Gârbiță. Ce goluri ia Progresul! Pentru Progresul, bate Florescu. Crivac. O bună pasă către Tong. Tong întoarce, Tong. Centrare. Doradu, gol! Gol! Progresul! Tare mie că e prea târziu, dar să vedem!